Bună ziua! Sunt Cristina Gheorghe, fondatorul Institutului Dezvoltării Personale. Sunt fascinată de felul în care mentalitatea și propriile mele credințe îmi condiționează și influențează reacțiile pe care le am. Uneori mă simt prizonieră. Ăsta este un motiv pentru care îmi place foarte mult să îmi împing limitele și pe ale mele și pe ale celorlalți ca să devin o versiune cât mai bună. Îl am alături astăzi de mine pe Adrian Mihai, fondatorul, acționarul și CEO-ul Fan Curier, una dintre cele mai mari companii românești din ultimii 30 de ani. O să vorbim astăzi despre networking și relații autentice cu Outward Mindset. Astăzi o să învățăm cum să folosim cuvintele, că de fapt asta este, cum le putem folosi, așa încât să avem impact. Chiar în acest topic, care este foarte interesant, de networking cu impact. În contextul de astăzi, în care toată lumea este orientată să obțină rezultate, obiective, cum putem să avem și relații valoroase și făcând networking în același timp, fără să folosim clișee, jargoane, cuvinte de lemn care ni se par că nu ne aparțin. Așadar, Adrian, cine ești tu? Sunt soț, antreprenor, tată, investitor. Cum te-ai defini în 3 cuvinte? Spune curios, dornic să învăț și îmi place să construiesc cu sens. În contextul ăsta, cred că un om curios care și învață mult și tește mult, nu e ușor de impresionat. Spune puțin cum a fost experiența ta cu Outward Mindset și ce ți-a adus ție? Ce a însemnat pentru tine? Am descoperit mentalitatea deschisă în 2019. Felix Pătrășcanu, acționar în Fan și partener, ne-a recomandat să mergem la un workshop. Am mers împreună cu fratele meu. După 2-3 ore de workshop mi-am dat seama cât de frumos este acest concept. Și apoi, cred că am început undeva în 2020, în pandemie, cursurile cu echipa noastră. Am participat la primul workshop, garantat, mi-am dorit foarte mult, fiind curios și dorindu-mi să-l văd. Și atunci mi-am dat seama de frumusețea acestui concept și de dorința mea de a le avea în companie. Ce descoperire ai făcut? Prima descoperire și aha-ul meu a fost faptul că prin comportamentul nostru îi influențăm foarte mult pe cei din jur și apoi de multe ori blamăm acel comportament care de fapt e un răspuns la comportamentul nostru. Asta a fost primul impact pe care mi l-am dat seama și nu mă refer doar la business. Mă refer în familie, mă refer la ce se întâmplă în casă. Soția mea, după ce am început cursurile, mi-a spus: nu știu ce ai făcut, nu știu ce ai băut, ce ai mâncat, vreau să rămâi așa cum ești acum, pentru că te-ai schimbat mult în comportament. Am început să o văd, să fiu atent la nevoile ei. A fost o schimbare în viața mea. Ce te-a făcut? Că știu, numai că, iată, ai inițiat acest program pe termen lung în Fan Curier, ceea ce, sigur, Fan putea să meargă înainte, are rezultate bune, crește ca și companie, puteai să alegi o cale mai simplă sau mai ușoară, totuși, mai mult decât atâta, tu ai devenit și facilitator intern în companie. Ce te-a făcut să devii facilitator? Am participat la primul workshop, am avut multe aha-uri, apoi am participat și la al doilea. Fiind curios, am vrut să văd diferențele și mi-am dat seama că am văzut alte lucruri pe care nu le-am văzut la primul workshop. Și participând la mai multe workshopuri, am dat seama că de fiecare dată vedeam lucruri noi și fiecare curs era diferit prin prisma participanților. Pentru că ei dau valoare și ei pun întrebări și ei schimbă lucrurile. Și atunci mi-am dat seama că vreau să aprofundez, vreau să învăț mai mult, vreau să pricep mai mult. Pentru că, repet, după fiecare curs vedeam alt lucru și explicam anumite comportamente ale mele și ale celor din jurul meu prin prisma celor trăiri pe care le aveam la cursuri. Asta este și o formă accelerată de a te dezvolta, practic. Da. Și atunci am ales să fiu facilitator și iarăși am început să văd lucrurile din altă zonă. Și iarăși să descoper o grămadă de lucruri și să-mi dau seama că vreau să merg pe acest drum și vreau să dezvolt acest concept pentru că e foarte frumos. Și chiar ai investit construirea altor facilitatori interni, pentru că programul permite asta, ca voi să puteți să vă mențineți și să vă antrenați organizația și chiar lucrul ăsta e esențial pe termen lung în a avea o cultură cu mentalitate deschisă. Aici vreau să completez un pic. Avem sute de oameni care au trecut prin acest proiect. Avem, cred că vreo 16 sau până în 20 de facilitatori și descoper așa de mare bucurie la acești oameni. După ce facilitează, de obicei îmi fac timp să întreb 5 minute. Cum a fost, ce a fost, ce ai descoperit? Și văd așa o bucurie și o energie la ei după ce fac aceste cursuri, pentru că simt că au contribuit, că ceea ce a făcut are sens, că a ajutat niște
niște oameni să învețe niște lucruri. Iar asta îi face să se simtă împliniți. Hai să revenim la topic și să explorăm puțin mai mult tema de să avem un fel de networking intern, cum s-ar spune, da? Să vezi impactul pe care poți să-l ai în organizație, nu doar făcându-ți jobul, ci făcând dincolo de jobul tău și împărtășind din experiențele tale de schimbare de mentalitate altora. Ar fi interesant să descoperim puțin cum te ajuta pe tine, noua asta paradigmă, da? Felul în care îi vezi pe ceilalți, nevoile, obiectivele, provocările lor, deci mentalitatea deschisă, să faci networking mai eficient. Ce făceai la evenimente? Jobului pe care l-am, particip la foarte multe sau sunt invitat la multe evenimente și participam la multe evenimente. Trăgeam de mine să mă duc la acele evenimente, simțeam că mă plictisesc, simțeam că oamenii care veneau acolo, care încerca să-mi vândă ceva, nu mă simțeam în largul meu deloc. Și am văzut și la ceilalți cam același tip de comportament. Apoi, după ce am aprofundat cursurile de mentalitate deschisă, mi-am dat seama ce se întâmpla de fapt. Eu eram focusat pe mine. Vreau eu să fiu văzut în un anumit fel și mă comportam ca atare. Iar ceilalți răspundeau la comportamentul meu. În momentul când am luat presiunea după mine și de felul cum vreau eu să arăt și cum vreau eu să-mi laud compania și cum vreau eu să arăt cât de mare și tare sunt, pe care pe ei nu interesa, și am schimbat și m-am concentrat pe cei din jurul meu, nu i-am mai văzut ca pe niște vehicule, atunci de fapt a început să vină lucrurile către mine natural. Și de câte ori mă duc acum la evenimente, vin energizat, cunosc o grămadă de oameni, aflu o grămadă de întâmplări, aflu o grămadă de moduri de a rezolva anumite situații care apar în companii, aflu că de multe ori situațiile pe care le întâlnesc eu sunt prezente în multe companii. Și atunci când vezi că ceea ce se întâmplă la tine sunt cam la fel peste tot și găsești și soluții împreună, te energizează acest lucru. Această schimbare am simțit-o la mine după ce am făcut aceste cursuri de mentalitate deschisă. Poți da un exemplu? Am multe exemple. Cum ai abordat un eveniment? Cel mai recent exemplu, aveam nevoie de un specialist pe o nișă foarte îngustă, nu-l găseam, căutam, echipa noastră de HR căuta în diferite locuri, dar fiind în nișa destul de îngustă, nu-l găseam. La un eveniment, ne plecând cu intenția de a obține acolo, spunem, un specialist, discutând, fiind curios, punând întrebări, ascultându-l pe cel din fața mea, am aflat că avea un prieten care era specialist în așa ceva și nu-și găsea job pentru că era o specializare foarte îngustă. Și uite cum am găsit un om foarte bun care acum e în companie și lucrează la noi, doar fiind cu mentalitatea deschisă și ascultându-i pe cei din jurul meu și dându-le șansa să spună ce vor să spună și fiind cu adevărat interesat, exact. Adică fiind tu însuți, exact. exersându-ți curiozitatea. Exact. Mi se pare foarte tare. Deci, cumva, și eu am simțit asta de foarte multe ori, mă oboseau evenimentele, chiar refuzam să merg la ele și mi-am dat seama cu adevărat că atunci când ești tu adevărat și vrei cu adevărat să te întâlnești veritabil cu cineva, să afli lucruri despre celălalt, chiar afli. Când ești concentrat pe ce vrei tu să obții, este imposibil să-l întâlnești pe celălalt. Da, pentru că ești întors spre tine, ești cu spatele la ceilalți. Tu ești întors doar spre tine, spre nevoile tale și atunci nu mai există spațiu. Nu mai există spațiu pentru ceilalți. Da. Și de fapt nici nu mai primești nimic. Și toți oamenii au nevoie să fie văzuți, cu adevărat. Cred că ești un om de succes, exact cum povesteai. Mergi la evenimente, toată lumea vrea ceva de la tine. Toată lumea vrea să întâlnească cu CEO, cu fondatorul, cu acționarul, își imaginează în capul lor tot felul de lucruri pe care și le doresc. Văd cheia problemelor lor, da, la tine. Și ești curtat de foarte multă lume, cum ai și spus. Cum selectezi întâlnirile folosind instrumentele de Outward Mindset? Sau cum te-a ajutat Outward Mindset să-ți filtrezi, selectezi întâlnirile? Înainte de a descoperi aceste instrumente, vreau să fiu văzut ca un manager bun, ca un om care are soluțiile tot timpul, ca un om extrem de important. Veneau la mine, tot timpul încercam să le găsesc eu soluțiile și mă simțeam tare mândru de mine și de important, ne dându-mi seama că de fapt le luam independența acestor oameni. Îi făceam dependenți de mine și tot timpul când aveau o problemă, veneau la mine. Eu aveam impresia că soluțiile mele sunt extraordinare. Dar apoi cred că erau. Adică n-aș garanta că erau. În momentul când am descoperit aceste instrumente și am început să pun întrebări și am început să-i las pe oamenii mei să-și găsească soluții, înainte de a veni unul la mine mă gândeam, știu care e problema care o are, cred că asta ar fi soluția, dar nu eu spun. Și lăsam să găsească el soluții și aproape de fiecare dată soluțiile erau mai bune ale lor. De ce erau mai bune? Pentru că ei aveau mult mai multă informație decât aveam eu. Pentru că erau la firul ierbii, ei știau exact ce se întâmplă. Eu nu aveam cum să am aceleași informații pe care le aveau ei. Și soluțiile erau mult mai bune și mi-am dat seama că așa oamenii devin independenți, cresc, se dezvoltă, le dai aripi când știu că e soluția găsită de ei, pe care urmează să o aplice, iar eu le dau doar acceptul sau doar îi ajut prin întrebări și îi ghidez în direcția în a găsi ei soluțiile. M-a ajutat foarte mult pentru că mi-a eliberat timp, pierdeam foarte mult timp cu aceste întâlniri, i-am făcut pe ei să fie mai liberi și să dezvolte și asta m-a ajutat în cadrul companiei să pot să-mi rezerv timp pentru alte lucruri importante.
Și acum, de exemplu, concret, să zicem, vine cineva la tine, zicem din echipă, ai așa niște, nu știu, 2-3 întrebări pe care ți le pui ca să-ți dai seama dacă merită să te întâlnești sau nu și... Deci sunt oameni care vin din echipa mea sau din afara echipei sau furnizori sau, nu știu, potențial clienți și așa mai departe. Pun multe întrebări, începând de la ce-și dorește persoana respectivă, cu ce îl putem noi ajuta și încerc să selectez. Dacă îmi dau seama că un coleg de-al meu are mai multe informații, știe mai mult și îl poate ajuta mult mai mult decât mine, atunci stabilesc sau rog să stabilească întâlnire cu acel coleg, pentru că va avea mai multe informații și întâlnirea va fi un succes. Deci 2-5 minute înainte de întâlnire îți dai seama dacă are rost sau nu să te întâlnești cu persoana și salvează de fapt ore întregi. Exact. Și dacă cred că ar trebui să particip la acea întâlnire, atunci particip. Dacă nu, încerc să-i ajut în alt mod. Și făcând această selecție, îi ajut și pe ei, obțin rezultate mai bune și sunt și eu mai liber în a orienta energiile și timpul în direcțiile unde doar de mine țin acele lucruri. Deci, cumva, ca rezultat al transformării tale în a face selecția asta, ținând cont totuși și de obiectivele lor, dar găsind cumva alternative mai bune, care ar fi câteva rezultate pe care simți așa că le-ai obținut făcând asta? În primul rând, exact cum ai spus, mă gândesc la ce-și doresc respectiv. Să spunem că e un furnizor care vrea să-mi vândă, nu știu, un produs. Dacă va veni la mine, o să-i pierd și timpul lui și timpul meu. Pentru că eu nu știu ce produse avem nevoie, câte avem nevoie, nu e treaba mea. Și atunci îl duc în direcția în care trebuie și în același timp mă gândesc la timpul lui și îl ajut să câștige timp și el și eu. Deci cam asta e pe partea de furnizori. În partea internă a companiei am ajutat pe oameni să nu mai fie dependenți de mine, să caute ei soluții, să fie creativi, să fie independenți și să vină la mine doar să mă informeze sau doar dacă excede bugetul. Mă ajută să creez acei oameni independenți și acele echipe independente de care orice companie are nevoie și dezvoltă foarte mult și inovație. Iar o companie fără inovație nu se poate dezvolta. Când faci lucrul ăsta, cum te simți? Mă gândesc așa, știu, uneori când, nu știu, eu cel puțin, când am început să văd asta, la un moment dat aveam momente când mi se părea că nu mă mai caută nimeni. Și aveam un moment de la de, dar oare ar fi probleme și care mai e rolul meu? Oare mai sunt relevant? Nu știu dacă ți s-a întâmplat asta. Mă simt mai energizat. Simt că valorizez mult mai bine timpul meu și al echipei mele. Mie îmi place să-i văd pe oameni crescând. Îmi place să-i văd cum găsesc soluții. Îmi place să lucrez în echipă și îmi place să văd cum 2-3 oameni în echipă încep să pună ideile împreună și cum ideile cresc și se dezvoltă și, de fapt, aia face pe oameni să crească și îi văd că pleacă entuziasmați, dorni să pună în practică acea idee și cred că ăsta e lucrul cel mai frumos pe care îl poate obține un manager, să vadă echipa lui crescând și dezvoltându-se. Deci ai reușit să faci schimbul ăsta din plăcerea care vine din energia care vine din propriile soluții în energia pe care o simți, care e într-adevăr mult mai adâncă și profundă când vezi că ceilalți fac singuri. Exact. Dacă pui, nu știu, 1 + 1 nu fac 2. Când pui 2 oameni să discute un lucru, sigur fac mai mult de 2. Dacă cei oameni într-adevăr își doresc și participă și sunt prezenți în întâlnirea respectivă. Cum ai spus, că mergi la multe evenimente, da? Și sunt convins că nu mergi la evenimente doar cât să auzi oameni și să descoperi lucruri noi, ci sunt convinsă că ești bombardat să fii speaker în diverse evenimente. Ești un speaker bun, afacerea Fan este o afacere care atinge foarte mulți oameni. Nu există, cred că, oameni care să nu fie auzit de Fan vreodată sau să nu fi primit ceva cu Fan. E o responsabilitate extraordinară, care mi se pare foarte faină, nu e doar un business în care trimiți colete, deci atrage. Și oamenii te invită la aceste evenimente. Cum reușești să te duci la ele, să fii un speaker care să inspire? Vorbitul în public este una dintre cele mai mari frici ale oamenilor din toate studiile făcute și recunosc că și eu când mă duceam, mă pregăteam foarte mult, îmi puneam 1000 de întrebări înainte de a merge la acel eveniment, mă pregăteam, încercam să mă prezint pe mine și compania mea că este nu știu cum, cât de tare, cât de mare sunt și în momentul când ești pe scenă sau ești în fața unui public, te conectezi cu publicul, te uiți în ochii lor, îi vezi, îi simți. În momentul când vorbeam doar despre mine și despre compania mea, îi vedeai cum să plictiseau, începeau să caște și simțeam că e ceva în neregulă. Și asta mă demotiva, mă dezenergiza pe mine. Simțeam că ceea ce spun și mă stresa. În momentul când am descoperit mentalitatea deschisă, mi-am dat seama că de fapt nu trebuie să fiu văzut ca nu știu cine. Trebuie să-i văd pe cei din fața mea cu adevărat, să-mi dau seama ce vor ei să afle.
ce-i macină, ce-i doare, care-i pietricica lor care au în pantofi și atunci să încerc să vorbesc pe nevoile lor. Și în momentul când n-am mai fost concentrat pe mine și am fost concentrat pe cei din jurul meu, am reușit să mă și conectez cu ei și să văd cum ochii lor sunt avizi să afle, să înțeleagă, să pună întrebări, să simtă că ceea ce spun eu e valoros pentru ei. Doar din a nu-i mai vedea ca pe niște vehicule și a nu mai vrea să fiu eu văzut ca nu știu cine, acest switch când l-am făcut, lucrurile s-au schimbat. Cum am făcut să te simți tu? Energizat, m-a făcut să mă simt bine, a început să-mi placă, a început să fiu căutat la multe evenimente. Lucrul ăsta m-a încărcat, m-a făcut să devin mai bun. Corvoadă, ci devine... Dintr-o corvoadă, dintr-un lucru în care eram foarte speriat, a devenit ceva care îmi place. A devenit ceva care mă ajută să mă dezvolt pe mine și pe cei de lângă mine. Ai văzut și rezultate din punctul de vedere, în afară de faptul că, ok, ție ți-a dat energie? Da, compania este mult mai vizibilă, produsele noastre sunt mai vizibile, deși eu am mutat focusul după a prezenta compania în altă zonă. Pare un pic așa... Adică a fi de folos. Exact. Că ce îmi spui tu mie este a muta focusul de pe a ne prezenta pe noi și ce lucruri putem noi face pe, ok, hai să văd ce nevoie au oamenii cu care interacționez, că sunt clienții mei, că nu sunt clienții mei, că sunt oamenii care sunt aici și m-au chemat și cum pot să le fiu folositor. Exact. Mie asta mi se pare un lucru pe care îl regăsesc în esență în cultura FAN. Despre asta e vorba. Chiar simt o energie, o fascinație în direcția asta. Ce putem să facem cu adevărat, să găsim soluțiile astea, să venim în întâmpinarea clienților și ca sursă de inovație. Deci dacă ne întoarcem la networking, chiar putem de fapt să creăm relații autentice, fără neapărat interes. Cum să zice, nu? Că mă duc să fac ceva din interes. Trebuie să fii tu însuți, să-l privești pe cel din fața ta, nu ca pe un vehicul, ci ca pe un om cu nevoile lui, cu dorințele lui și în momentul când îl privești așa, omul acela se va deschide. Va simți asta autenticitatea, de fapt. Exact. Acum ne întoarcem puțin. Dacă ar fi să vezi tu singur acest podcast și ai vrea să auzi 3 recomandări practice în care să-ți îmbunătățească semnificativ networking-ul și cum să construiești relații autentice, ce le-ai spune unor lideri ca tine? Prima dată le-aș spune să-și evalueze impactul lor asupra celorlalți. Comportamentul nostru influențează extraordinar de mult pe cei din jurul nostru. Nu ne dăm seama. Accepte că de multe ori eu mi-aduc aminte, eu am impresia că ceilalți sunt o problemă. Și nu realizez, până să fi văzut perspectiva asta, nu realizam că eu, de fapt, am un impact enorm și că alimentez fix asta. E clar. Deci avem un impact atât de mare asupra celor din jur și de multe ori nu ne dăm seama. Am încercat să fac câteva experimente, să mă duc la birou și să fiu supărat. Și am intrat supărat și am observat că dintr-o dată cei din jur s-au schimbat fețele. Tăcere, liniște. Am intrat în birou și apoi toți care veneau la mine, le spunea secretara sau nu, aveau așa și ai grijă, Adrian este se comporta într-un fel și zic, wow, cât de mult contează comportamentul meu față de cei din jur. Un gest. Nici măcar n-ai spus ceva. N-am spus nimic. Deci comportamentul nostru influențează foarte mult pe cei din jur. De multe ori noi influențăm prin comportamentul nostru și când primim înapoi un comportament asemănător, ne supărăm. Dar nu considerăm că de la noi a plecat. Exact. E foarte important ca lider să-ți dai seama impactul comportamentului tău asupra celorlalți. Ok, prima recomandare, deci vezi-ți impactul. Apoi, ca speaker, pentru că de multe ori avem în rolul ăsta, de multe ori, da. Suntem nevoiți sau ne dorim să vorbim în fața unui public, nu te orienta pe tine, pe nevoile tale, păi eu vreau să fiu văzut ca cel mai deștept, cel mai frumos, cel mai important, că am făcut. Nu, orientează-te pe ceilalți. Ridică presiunea după tine și urmărește ce-și doresc ceilalți. Care sunt nevoile lor? Încearcă să-i vezi ca pe niște oameni cu dorințele lor, cu nevoile lor și cu ce ai putea tu să le fii de folos. Cum poți să-i ajuți? Ce sfaturi să le dai? Cum să faci în așa fel încât oamenii să poată să folosească ceva din speech-ul tău? Până ne dai a 3 recomandare, eu acum am un gând și anume, așa pe final, știi, totul pare așa simplu și firesc în ce spui tu, dar eu știu că ne cunoaștem de ceva vreme și știu că tot asta n-a fost chiar așa, ai fost la curs și pac, ca să nu înțeleagă lumea că, sau mă rog, la 2-3 și după care gata, am văzut... Primul curs a fost primul pas, primul workshop a fost primul pas și apoi cu fiecare pas pe care îl faci mergi mai departe. Una e să nu te oprești și apoi să nu-ți închipi că dacă ai făcut un pas, ăla e tot. Că mindset-ul nu se schimbă așa ușor, să nu... Mindset-ul îți trebuie ani. Ani. Noi vorbim de niște ani aici. Ani. Dar merită investiția asta cu atâția ani? Este investiția în workshop-uri cea mai importantă pentru Fan Curier. Este cursul care a schimbat foarte mult mentalitatea. Și o să dau un exemplu scurt. Am avut un colaborator lucrând cu o firmă externă pe un proiect
proiect care a stat și a lucrat cu echipa noastră. După ce a terminat proiectul, a venit la mine și m-a întrebat dacă poate să-și găsească un job la noi în firmă. Și l-am întrebat, dar ce te-a făcut? Mi-a plăcut foarte mult cultura din această firmă. Adică ce ți-a plăcut mai precis? Faptul că oamenii te salută pe hol, faptul că îți zâmbesc, faptul că te întreabă cum te simți, faptul că te simți băgat în seamă, faptul că vor să-ți afle nevoile. Mine m-a făcut să simt că sunt într-o familie și mi-ar plăcea să lucrez în acest mediu. Și acest mediu nu s-a schimbat peste noapte și nici de la sine. Avem sute de oameni care au trecut prin aceste cursuri și au trecut și prin procesul de după și am învățat pas cu pas să lucrăm. Și încă va mai fi. Și încă va mai lucru, dura. Da. Deci e un proces care continuă și care nu poți să spui, gata, l-am făcut, am ajuns până aici, m-am oprit. Nu. Tot timpul el trebuie să continue. Și a treia recomandare? Și a treia recomandare ar fi să participați la cursurile de mentalitate deschisă. Vă aștept cu mare drag să participați și o să vă împărtășesc din experiențele mele. Mulțumesc mult, Adrian. În încheiere o să pun așa pe scurt câteva puncte. Deci, networking eficient și relații autentice sunt posibile astăzi, chiar și atunci când suntem super presați de timp și vrem să obținem imediat lucruri. Aș spune mai ales atunci, pentru că astea sunt singurele lucruri care contează cu adevărat și networking-ul se construiește cu relații adevărate. Am abordat 3 topicuri, 3 subiecte astăzi. Unul a fost legat de cum facem networking la evenimente și focusul pe noi versus focusul pe celălalt și a fi curios să afli cu adevărat. Asta înseamnă autentic. 2, am vorbit despre cum selectez întâlnirile, apropo de relații autentice, în afară sau în interiorul companiei, așa încât să fiu în controlul timpului meu și să nu simtă ceilalți că i-am dezamăgit, și să fiu adevărat și față de nevoile mele și față de ale lor, responsabil de creșterea lor. Și 3, am vorbit despre cum aș putea să scap sau să rezolv confruntându-mi frica de a vorbi în public și fiind cu adevărat relevant, aduce experiențe reale de ajutor celorlalți. Cred că ați văzut, Adrian are un fel al lui propriu și asta mi se pare foarte valoros. De asemenea, ne-a dat 3 recomandări de cum putem să facem un networking eficient. Primul, descoperă și evaluează-ți impactul asupra celorlalți. Ești responsabil de ceea ce se întâmplă în jurul tău. 2, ca speaker, concentrează-te pe oamenii din față și mai puțin pe tine și cât de minunat ești. Și 3, experimentează transformarea mentalității pe viu, folosind experiențele celor care au trecut deja prin acest experiment. Pe data viitoare!